Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Mărit să fie Domnul. Amin. Chiar dacă nu de mult am sărbătorit această sărbătoare împreună cu catolicii, pentru că așa s-a nimerit, iată și de data aceasta vom sărbători cu cei din România, cu ortodoxii, cu frații noștri, cu cei de acolo, noi de aici, din Spania, sărbătorim această mare lucrare pe care a făcut-o Dumnezeu, mărit să-i fie numele Lui în veci de veci. Vă invit să deschideți Sfânta Scriptură în dimineața aceasta, voi citi din două locuri. În primul text pe care îl voi citi se găsește în cartea 1 Corinteni. Voi citi de la capitolul 11, de la versetul 27, apoi vom merge în cartea Amos, voi citi din capitolul 4, versetul 12. Cuvântul lui Dumnezeu, aici în Corinteni, pagina în Sfânta Scriptură 1121, spune în felul următor: de aceea, oricine mănâncă pâinea aceasta sau bea paharul Domnului în chip nevrednic, va fi vinovat de sângele Domnului. Fiecare să se cerceteze dar pe sine însuși și așa să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Cine mănâncă și bea, și mănâncă osânda lui însuși, dacă nu deosebește trupul Domnului. Din pricina aceasta sunt între voi mulți neputincioși și bolnavi și nu puțin dorm. Dacă ne-am judecat singuri, n-am fi judecați, dar când suntem judecați, suntem pedepsiți de Domnul ca să nu fim osândiți odată cu lumea. Și vă rog să întoarceți în cartea Amos, capitolul 4, versetul 12, unde cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor: de aceea îți voi face astfel, Israele, și fiindcă îți voi face astfel, pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău, Israele. Și eu spun, Biserică Elim, Biserică Goseni, pregătește-te și să ne pregătim să ne întâlnim cu Dumnezeul nostru. Vă invit, Amin, să vă reașezați. Amin. Mulțumim încă o dată lui Dumnezeu pentru harul acesta care ni l-a acordat, ca și în dimineața aceasta să fim împreună cu dumneavoastră. Aseară am avut momente frumoase de părtășie împreună cu dumneavoastră și vreau să vă spun din toată inima că la Girona ne-am simțit foarte bine. Nu o spun ca și ceva obișnuit, dar aș vrea să vă spun și să vă mulțumesc în numele Domnului pentru frumoasa primire, călduroasă primire și tot ceea ce ați făcut pentru noi. Dar ca să nu uit și să nu omit lucrul acesta, aș vrea să cer iertare dacă cumva tinerii, băieții au deranjat ceva, au făcut ceva ce pe unii probabil v-a deranjat. În găzduirea dumneavoastră care ți-a făcut-o cu atâta drag, în numele lor vă cer iertare. Și totodată vreau să vă spun, Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă răsplătească într-un mod deosebit. Iubiții Domnului, vreau să mă apropiu de cuvântul lui Dumnezeu în dimineața aceasta și să vedem câteva lucruri, ceea ce Scriptura ne vorbește și faptul că în perioada aceasta, sărbătoarea aceasta pe care noi o sărbătorim de învierea Domnului nostru Iisus Hristos, într-un mod deosebit, Dumnezeu a avut în vedere lucrul acesta și de la început, spuneam aseară, toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu, spune cartea Timotei, și de folos ca să înveți. Însă spun că toată Scriptura și tema principală a Scripturii era persoana Domnului Iisus Hristos. El a venit în lumea noastră și a fost, dacă vreți, într-un moment în viața Lui, în Psalmul 22, acolo unde este prorocie despre felul în care Domnul Iisus Hristos a pătimit și strigă către Dumnezeu și spune cuvintele acestea: Dumnezeule, Dumnezeule, pentru ce m-ai părăsit? Dumnezeu ne-a părăsit, Dumnezeu l-a părăsit pe Hristos, dragul meu, în dimineața aceasta, pentru tine și pentru mine l-a părăsit Dumnezeu. Pentru că păcatul lumii întregi a apăsat peste El și trăirile și purtările noastre au fost apăsate peste El și Dumnezeu, în momentul acela când Domnul Iisus Hristos era pe cruce, și strigă: Eli, Eli, lama sabatani, adică Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit, pentru ce ți-ai întors fața de la mine? El a pătimit și a murit pentru noi.
Dar glorioasa sărbătoare pe care noi o celebrăm în vremea aceasta, nu pentru că Domnul Iisus Hristos nu ar fi înviat atunci și pentru că noi sărbătorim lucrul acesta, pentru că este viu în vecii vecilor, mărit să fie Domnul. Și porțile locuinței morților n-au putut să-L țină acolo în Șeol. Și Scriptura ne vorbește de niște porți care spune Scriptura: porți, ridicați-vă capetele ca să intre împăratul. Cine este acest împărat? Este Domnul cel puternic și vitează în luptă. Porți, ridicați-vă capetele. Cine este acest împărat? Este cel vitează în luptă, cel care a biruit. Și porțile locuinței morții n-au putut să-L țină. Glorificat să-I fie numele Lui în veci de veci. Și ne acordă în dimineața aceasta șansa aceasta să putem să facem o pregătire pentru a putea să ajungem acolo în împărăția Lui Dumnezeu. De aceea mesajul din dimineața aceasta l-am intitulat: pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Iubiții Domnului, tineri, frați, cei care suntem aici, trăim mai mereu într-o vreme a pregătirilor. Ne pregătim în momentul în care trebuie să mergem la școala pregătitoare de copii și copiii cu emoție se pregătesc pentru lucrul acesta, să meargă la școală. Apoi, în momentul trecerii a școlii primare, apoi termină și merg la liceu și după ce termină la facultate sau după ce termină toate activitatea aceasta de învățătură, se pregătesc pentru a intra în activitatea muncii și este mereu o pregătire. Soția se pregătește pentru soț când îl așteaptă să vină acasă, sau soțul se pregătește să se aștepte soția în momente speciale ale vieții. Biserica se pregătește ca să-L aștepte și să vină Domnul nostru Iisus Hristos. Tu și cu mine, noi cei care suntem în dimineața aceasta, în locul acesta, trăim o perioadă a pregătirii noastre în fiecare zi. Dumnezeu să ne binecuvinteze și Dumnezeu să ne dăruiască putere. De aceea Scriptura vine în dimineața aceasta și ne spune: de aceea fiecare să se cerceteze dar pe sine însuși și așa să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Adică este o pregătire și o cercetare a vieții noastre personală. De data aceasta, la cina Domnului, uităm de cei care sunt în jurul nostru. Uităm de cei care pot și ne-am putea gândi să ne dezvieze de la ceea ce noi trebuie să ne concentrăm. Pregătirea noastră personală, fiecare să se cerceteze dar pe sine însuși. Este o cercetare lăuntrică a noastră, a vieții noastre personale, și apoi să ne apropiem de cina Domnului. Există momentul acesta al cercetării personale și știți, este valul acesta, dacă vreți, de multe ori și am întâlnit oameni care participă la cina Domnului, la această sărbătoare, participă și spun în felul următor: da, a fost har în adunare, a fost prezent Domnul în adunare, mi-a vorbit Domnul, m-a călăuzit Domnul, mi-a deschis inima și a fost sub o călăuzire a lui Dumnezeu în adunare, însă se întâmplă momentul acela al opririi lui de a face pasul următor. Scriptura spune: fiecare să se cerceteze dar pe sine însuși și așa să mănânce, adică nu să nu mănânce din trupul și din sângele Domnului. Pentru că știți ce se întâmplă, dragii mei, frați și surori, cei care suntem aici în dimineața aceasta, ce se întâmplă cu păcatul care te oprește astăzi să te apropii de cina Domnului? Ce se întâmplă cu el? Luna viitoare oare păcatul acela care te oprește astăzi să te apropii de trupul și de sângele Domnului să diluează el? Își pierde valoarea păcatul acela? Aș vrea să-ți spun în dimineața aceasta că nu. Dacă este o cercetare a noastră profundă înaintea lui Dumnezeu, astăzi spune cuvântul lui Dumnezeu, dacă auzi glasul lui Dumnezeu, nu-ți împietri inima, este momentul tău să te apropii de cină, de trupul și de sângele Domnului. Este momentul nostru, este momentul în care trebuie să stăm la masă cu Domnul. Și de aceea noi trebuie să ne pregătim. Mărit să-I fie numele Lui. Astăzi este momentul. Pentru că se prea poate să spunem că
în măreția lui Dumnezeu, în atotputernicia lui Dumnezeu, să spunem că poate că Dumnezeu va uita păcatul care mă oprește astăzi. Aș vrea să spun, dragul meu, Dumnezeu nu uită. Chiar dacă tu poți să-ți permiți să spui că păcatul se poate dilua, păcatul este acela al care te împiedică astăzi, te împiedică și luna care vine să te apropii de trupul și de sângele Domnului. De aceea, într-un mod deosebit, trebuie să privim în lăuntrul nostru, în viața noastră, în trăirile noastre, în comportamentul nostru, în fiecare zi și să ne cercetăm. Și Scriptura spune, fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși și așa să mănânce, nu să nu mănânce, din trupul și din sângele Domnului. Dumnezeu să binecuvinteze biserica de aici. Dumnezeu să ne binecuvinteze să putem să ne apropiem de trupul și de sângele Domnului. Cuvântul lui Dumnezeu în Amos, omul acesta al lui Dumnezeu, chemat de Dumnezeu într-un mod deosebit, Amos este omul, dacă vreți, al lui Dumnezeu, care are o chemare specială și este chemat ca să vorbească mulțimilor, este chemat ca să vorbească adunărilor, este chemat ca să vorbească individului și omul acesta are o experiență din partea lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu ne spune despre Amos, căci el era și numele lui înseamnă purtător de poveri. Dar ne mai spune Sfânta Scriptură în Amos, capitolul 1, versetul 1, cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor. Cuvântul lui Amos, unul din păstorii din Tecoa. Era un om care era păstor în Tecoa, dar știți, el era păstor de oi. Dar nici nu ne spune Scriptura că ar fi fost cumva șeful păstorilor, încargatul, ar fi fost cineva deosebit, era unul din păstorii din Tecoa. Însă ceea ce mă uit la omul acesta, la prorocul lui Dumnezeu, este un lucru deosebit. Pentru că el primește mesajul din partea lui Dumnezeu. În capitolul 1, versetul 2, Scriptura spune în felul următor. El a zis: Domnul răgnește din Sion, glasul lui răsună din Ierusalim. Pășunile păstorilor jelesc și vârful Carmelului este uscat. Adică omul acesta, Amos, primește cuvântul din partea lui Dumnezeu și nu intră și nu pune nimic de la el. Pentru că atunci când punem noi, de la noi ceva, se prea poate ca să greșim, se prea poate să ne încurcăm, se prea poate să ne dăm cu stângul în dreptul expresia noastră a românului. Se prea poate să intervenim noi și acolo unde intervine mâna noastră, gura noastră, mintea noastră, se prea poate să stricăm ceva din partea lui Dumnezeu. Însă omul acesta vine și spune, îl vede pe Dumnezeu acolo pe vârful muntelui, pe Carmel, îl vede acolo și aude glasul lui Dumnezeu, aude durerea lui Dumnezeu care spune că Domnul răgnește. Știți ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că Dumnezeu spune ceva cu tărie, spune ceva cu glasul lui. De multe ori mie mi se atribuie și mi se spune de mulți că decibelii mei sunt cumva accelerați, că mă turez așa și motorul meu nu merge așa, din cum spun mecanicii, la relativ. Se întâmplă lucrul acesta de multe ori, de aceea aș vrea, dragii mei, să privim în dimineața aceasta la omul acesta al lui Dumnezeu care are o chemare specială. De altă dată, dacă ne uităm la Iona, omul acesta lui Dumnezeu care trăia, dacă vreți, cu o indiferență față de ceea ce a fost chemat și trimis la Ninive, o lucrare pe care a făcut-o el, dacă vreți, așteptând ca Ninivia să fie nimicită, și spune că 3 zile a alergat prin cetate și a strigat că încă 40 de zile și Ninive va fi nimicită. Și se retrage undeva, sună nufăr și stă cu picioarele încrucișate și așteaptă ca Dumnezeu să trăsnească locul acesta, să-i nimicească și să-i omoare pe niniveni. De fapt, el în tristarea lui și necazul lui că nu i s-a împlinit prorocia.
El era mai întristat că prorocia lui nu s-a împlinit decât cei 120.000 de oameni care erau acolo în locul acela și oamenii aceia care s-au pocăit, care s-au întors la Dumnezeu și l-au acceptat pe Dumnezeu, pentru că Scriptura ne vorbește că cei s-au întors împreună cu împăratul în sac și în cenușă. Apoi dacă ne uităm la un alt om al lui Dumnezeu, când Dumnezeu stă în fața lui Ilie și Dumnezeu îi vorbește, știți cum? Cu un susur blând și subțire, însă ca Dumnezeu să vorbească cu un susur blând și subțire, noi trebuie să fim foarte atenți. Noi trebuie să fim atenți, o deosebită atenție la glasul lui Dumnezeu, că probabil Dumnezeu îți vorbește și nu luăm seama la ceea ce Dumnezeu vorbește. În textul acesta, când vine Amos și spune, ascultă Israele și de aceea îți voi face astfel și fiindcă îți voi face astfel, pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Era o lucrare care se petrecea acolo și chiar de la capitolul 4, de la versetul 1, aici se găsesc cel puțin 3 acuzații care erau îndreptate către poporul din vremea aceea, către cei care erau acolo. Erau cel puțin 3 acuzații și aș vrea să vedem una din acuzații este că ei, poporul din vremea aceea, asupreau pe cei străini. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune, ascultați cuvântul acesta, juncane din Basan de pe muntele Samariei, voi care asupriți pe cei sărmani, zdrobiți pe cei lipsiți și ziceți bărbaților voștri, dați-ne să bem. Era încălcat, dacă vreți, principiul lui Dumnezeu că eu sunt tatăl orfanului și apărătorul văduvei. Era încălcat principiul acesta al străinului, acelor care era venit în poporul lui Dumnezeu. Erau apăsați, erau subjugați, dacă vreți, și erau puși la tot felul de lucruri, la cele mai grele munci care erau atunci. Noi mulțumim lui Dumnezeu că de atâta vreme suntem în țara aceasta binecuvântată de Dumnezeu și Dumnezeu ne-a purtat de grijă, glorie lui Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că întotdeauna Dumnezeu rămâne cu noi și nu ne lasă niciodată, glorie Lui. De aceea prima acuzație care este adusă de Dumnezeu către poporul acesta era călcat, dacă vreți, în picioare principiul acesta social a călcării în picioare a ceea ce Dumnezeu avea în vedere să transmită oamenilor de acolo. Oamenii erau subjugați, străinii care erau acolo erau apăsați. Cea de-a doua acuzație care o găsim tot aici în Sfânta Scriptură și de aceea vine Amos și spune, pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău, era datorită faptului că oamenii de acolo aveau, dacă vreți, o închinare inadecvată, o închinare care nu era corespunzătoare cu a lui Dumnezeu, cu ceea ce Dumnezeu dorea. Și vine cuvântul lui Dumnezeu în capitolul 4, versetul 5 și spune, duceți-vă numai la Betel și păcătuiți. Duceți-vă la Gilgal și păcătuiți și mai mult. Aduceți jertfe în fiecare dimineață și zeciuielile voastre la fiecare 3 zile. Faceți să fumege jertfele de mulțumire făcute cu aluat, trâmbițați-vă, veseliți-vă darul de mâncare de bună voie, căci așa vă place copiii al lui Israel, zice Domnul. Oamenii aceștia, dragii mei, cei de atunci, din vremea aceea, erau oameni care mergeau la închinare, erau oameni care veneau la casa lui Dumnezeu, care veneau cu jertfele lor în fiecare zi la casa lui Dumnezeu, zeciuielile lor le aduceau la fiecare 3 zile, însă Gilgalul și Betelul care era casa lui Dumnezeu, în care Dumnezeu se prezenta acolo și aduceau lucrurile acestea, însă nu exista acea jertfă, acea apropiere de Dumnezeu printr-o trăire și o mărturisire a păcatelor lor și doar făceau lucrul acesta la suprafață. Ascultă-mă în dimineața aceasta, scopul și venirea noastră în locul acesta, trăirea noastră, venitul nostru la casa lui Dumnezeu. Dumnezeu este în ceruri și privește până și gândul tău. Gândirea ta, ceea ce este în viața ta, Dumnezeu o știe. Și știe cum ai venit în dimineața aceasta în casa lui Dumnezeu. Fără să acuz pe nimeni și nici o acuzați în dreptul vostru, eu sunt chemat aici ca să leg răni.
Dumnezeu este Cel care pune unde lemnul Lui peste fiecare rană. Ridicarea o face Dumnezeu, mărit să-i fie numele Lui. Însă aș vrea să spun și să trag un semnal de alarmă. Dacă venitul tău la casa lui Dumnezeu este doar ca și un obicei, aș vrea să spun în dimineața aceasta că Dumnezeu se prea poate să îndrepte degetul spre tine cu un deget acuzator. Schimbarea trebuie făcută la 360 de grade și o pocăință autentică înaintea lui Dumnezeu. Sunt chemat de Dumnezeu să spun adevărul și să nu mint niciodată. Sunt chemat de Dumnezeu să smulg oameni care trăiesc o viață duplicitară, o viață în care se înșeală pe ei înșiși. Aș vrea să-ți spun în dimineața aceasta, deși Dumnezeu vine și spune oamenilor de atunci, pentru că cea de-a treia acuzație este că deși Dumnezeu a început și a vrut să facă, să facă o corecție în dreptul lor, să-i corecteze, ei ne spune cuvântul lui Dumnezeu de la versetul 6 până la versetul 11, ei ne spune că ei au continuat și au persistat în greșelile noastre, în greșelile lor. V-am trimis foamete, spune cuvântul lui Dumnezeu, în cetățile voastre. O cetate s-a dus la alta ca să bea apă și tot nu și-a potolit setea. Din tabără, de acolo, din bătălie, s-a urcat duhoarea taberii, tinerii au fost uciși cu sabia. Și cu tot, cu toate acestea, spune cuvântul lui Dumnezeu, tot nu v-ați întors la mine, zice Domnul. V-am nimicit ca pe Sodoma și Gomora, ați fost ca un tăciune scos din foc și cu toate acestea tot nu v-ați întors la mine. Lucrul acesta Dumnezeu îl face cu oamenii acei din vremea aceea, dar însă Dumnezeu vine și spune, toate aceste lucruri le-am făcut în dragostea mea ca și un tată care știe să corecteze cel mai frumos și cel mai bine. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu te iubește și Dumnezeu mă iubește. De aceea face lucrurile acestea. Și ne întrebăm de multe ori de ce vin lucruri în viața noastră și intervin anumite acțiuni pe care se întâmplă în viața noastră. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu te iubește ca și un tată și vrea să facă o corecție și vrea să te corecteze. Și apoi vine cuvântul lui Dumnezeu după ce spune lucrurile acestea. De aceea îți voi face astfel, Israele, și fiindcă îți voi face astfel, acum pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Aș vrea ca pregătirea noastră cu Dumnezeu să fie una deosebită și să nu fie una care să nu putem să stăm în prezența lui Dumnezeu. Știți, există oameni în momentul întâlnirii cu Dumnezeu, în momentul acela când Dumnezeu se va prezenta și va sta pe tronul Lui de îndurare, pe tronul Lui și pe scaunul Lui de judecată când va sta acolo, aș vrea să vă spun că acolo vor fi trei categorii de oameni care vor fi în starea aceea. Dar aș mă rog în dimineața aceasta ca ultima categorie de oameni să facem parte noi și să fim oamenii care să fim binecuvântați de Dumnezeu, mântuiții lui Dumnezeu. Prima stare și prima categorie de oameni care vor fi în prezența lui Dumnezeu va fi acea categorie de oameni care vor fi plini de groază, plini de frică și de cutremur, care vor sta înaintea lui Dumnezeu. De aceea, dragii mei, va trebui să ne pregătim în viața aceasta să nu fim oamenii aceștia care să stăm în prezența lui Dumnezeu în groază și în teroare. Matei, capitolul 22, versetul 11, Scriptura ne spune în felul următor. Împăratul a intrat să vadă oaspeții și a zărit acolo un om care nu era îmbrăcat în haină de nuntă. Prietene, i-a zis el, cum ai intrat aici fără să ai haină de nuntă? Omul acela a muțit. Atunci împăratul a zis slujitorilor săi, legați-i mâinile și picioarele și luați-l și aruncați-l în întunericul de afară, acolo va fi plânsul și crâșnitul dinților, dragii mei. Momentul acela în care ajungi în fața lui Dumnezeu și nu există o pregătire a noastră, o trăire a noastră autentică cu Dumnezeu, va fi un moment în care va fi plânsul și crâșnirea dinților de durere
Raiul este adevărat, dragii mei, frați, tineri, biserică, dragă, cei care suntem aici, raiul este adevărat. Dar tot adevărat este și pedeapsa veșnică, tot adevărat este și iazul cu foc, ascultați-mă. Noi nu ne pocăim, noi nu ne întoarcem la Dumnezeu de frică de ceea ce va veni. Noi ne întoarcem și îl primim pe Dumnezeu de dragostea lui Dumnezeu. Noi slujim pe Dumnezeu cu dragostea pe care a turnat-o odată în inimile noastre. Noi facem lucrul acesta din toată inima și îl slujim pe Dumnezeu. Noi nu ne păzim doar de ce va veni dacă nu-L vom sluji pe Dumnezeu. Pentru că dragoste cu forța nu există. Și există iubirea care vine din Dumnezeu și care este turnată în noi, în inimile noastre, binecuvântat să-i fie numele Lui. Dar va exista o categorie de oameni care au avut ocazie să vină în casa lui Dumnezeu, care au stat pe băncile bisericilor și au ascultat cuvântul lui Dumnezeu și și-au împietrit inima și nu L-au primit pe Dumnezeu. Dar aș vrea să spun în seara aceasta, în dimineața aceasta, că Dumnezeu este Cel care poate să se îndure de tine și să-ți dăruiască viață și viața aceasta să fie una din belșug. Cea de-a doua categorie de oameni este una al care mai mereu ei au fost în casa lui Dumnezeu, ca și cei din textul acesta, din capitolul 4, din Amos, care mergeau la Betel, care mergeau la închinare, care se dăruiau, care cântau în fanfară, care cântau în cor, care se ridicau în față, care făceau o jertfă înaintea lui Dumnezeu. Este categoria aceea de oameni, dacă vreți, și nu este mai gravă categorie de oameni cei care pot și să înșeală singuri să te păcălești pe tine însuți. Să mergi la casa lui Dumnezeu, să fii în casa lui Dumnezeu o viață și să te înșeli pe tine însuți. Este ceva de toată groaza, dacă vreți, lucrul acesta. Și tot mai mulți și toți mai mulți oameni sunt de genul acesta în casa lui Dumnezeu. Vin în casa lui Dumnezeu doar cu o trăire și o formă de evlavie. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Matei capitolul 7, versetul 22: Doamne, Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău, n-am scos draci noi în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău. Atunci le voi spune curat: niciodată nu v-am cunoscut. Depărtați-vă de la mine voi toți care lucrați fără de legea. Oamenii aceștia au prorocit, oamenii aceștia au predicat, oamenii aceștia au cântat, dar s-au auto-înșelat, dacă vreți, să te păcălești singur pe tine. Că există două categorii de oameni. Este categoria de oameni cei care lățesc calea și o fac lată. Dar mai există o altă categorie de oameni care strâmtează calea mai mult decât Dumnezeu o vrea. Și dacă se poate să intre de costado, să intre așa în împărăția lui Dumnezeu și pun reguli și pun tot felul de încredințări care nu sunt după cuvântul lui Dumnezeu. Hristos a spus: Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la mine dacă nu-L acceptă Tatăl și dacă nu mă acceptă pe mine. El este calea, slăvit să-I fie numele Lui. Oricine s-ar ridica să-ți spună anumite lucruri în viața ta și să-ți spună anumite probleme și anumite încredințări care sunt dintr-o parte și din alta și mulțumesc lui Dumnezeu că nu vă cunosc. Însă aș vrea să-ți spun, calea este una singură și este Hristos, mărit să-I fie numele Lui. De ce vor exista oameni care se vor înșela, se vor înșela singuri? Și nu există un lucru mai grav să te înșeli pe tine însuți. Să știi că ești credincios, însă viața ta este duplicitară, să trăiești în casa lui Dumnezeu într-un fel, pentru că pe noi ne poți păcăli, pe noi ne poți înșela. Pe noi păstorii, pe noi slujitorii, pe noi comitetul ne poți păcăli și poți să faci ce vrei cu viața ta. Însă aș vrea să-ți spun în dimineața aceasta că este unul prezent în adunare care probabil nu ți-a spus nimic, care tace, dar și tăcerea lui este o vorbă. Tace în dreptul tău, dar este prezent în adunare și îți spune în dimineața aceasta:
Dă la o parte tot ce-i duplicitar, viața ta, purtările tale, trăirile tale, acțiunile tale în miez de noapte, acolo în camera ta, în odaia ta singură, singur. Gândurile care ești năpădit în fiecare zi, în lumea aceasta, călătoriile pe care le faci, spui că nu te vede nimeni, ba te vede, este Dumnezeu cel care te vede, care cunoaște gândurile. Și în dimineața aceasta te vede că ești aici la Elim, la Girona, și vrea să-ți vorbească și vrea să-ți reabiliteze viața, vrea să te smulgă de acolo de jos și să reabiliteze viața ta, o viață care numai tu o cunoști. Și Dumnezeu, de aceea cred într-un Dumnezeu care poate să mântuiască, cred într-un Dumnezeu care poate să reabiliteze, cred într-un Dumnezeu care m-a reabilitat și pe mine și m-a adus la viață, dar cred într-un Dumnezeu care poate să strângă, știți ce? Fărâmăturile și să facă un întreg. Omul lui Dumnezeu Ezechiel în capitolul 37 spune cuvântul lui Dumnezeu că mâna Domnului a venit peste mine și m-a luat în duhul și m-a dus în mijlocul unei văi pline de oase uscate și erau uscate de tot. M-a făcut să trec de jur împrejurul văii acestea și erau oase uscate acolo. Și cuvântul lui Dumnezeu vine și spune lui Ezechiel: vor putea oare oasele acestea să învieze, să fie reabilitate, să fie adusă la viață? Și Ezechiel, ca și mine, ca și altul, ar putea să spună: Doamne, Dumnezeule, Tu știi lucrul acesta, pentru că ceea ce nu știu medicii, știe Dumnezeu. Pentru că ceea ce nu știu guvernanții, știe Dumnezeu. Ceea ce nu știu banchierii, economicii, știe Dumnezeu, mărit să-i fie numele Lui. Și El cunoaște și știe lucrul acesta. Și apoi cuvântul lui Dumnezeu vine și spune lui Ezechiel: prorocește despre oasele acestea și spune oaselor acestea: oase uscate, ascultați cuvântul Domnului, voi face să crească pe voi vene, carne și voi acoperi cu piele și voi pune în voi Duhul meu. Și Ezechiel prorocește și în timp ce prorocește Ezechiel, oasele acestea se fac ce o mișcare. Pentru că acolo unde vorbește Dumnezeu se face mișcare, copilul se apropie de tata, fiica se apropie de mama. Te apropii de biserică, te apropii de păstori, te apropii de adunare, pentru că vorbește Dumnezeu. Și s-a auzit un vuiet, pentru că unde este vuiet, este gălăgie, este viață, dragul meu. Și oasele acelea s-au apropiat unele de o altă. Mărit să-i fie numele Lui. Și privește Ezechiel către oasele acestea și Dumnezeu îi vine și îi spune: vor putea oare să învieze? Prorocește fiul omului și spune-i Duhului să vină din cele patru colțuri ale pământului. Și Ezechiel se ridică și prorocește și Duhul lui Dumnezeu a intrat în acele oase și cuvântul lui Dumnezeu ne spune că era o armată mare, foarte mare la număr și erau oameni destoinici pentru lucrarea lui Dumnezeu. Și în dimineața aceasta, aici, în locul acesta, mă rog ca Dumnezeu să te înzestreze cu capacitate de a-L sluji pe Dumnezeu. Să nu mai spui că nu pot, că nu pot să mă duc, că nu pot să aduc, că nu pot să dau. Și să spui: pot totul în Hristos care mă întărește. Mărit să fie Domnul! Dumnezeu să vă dăruiască putere. Și în dimineața aceasta la cina Domnului, dacă ai venit cu gândul să nu te împărtășești, să nu stai la masă cu Domnul, să spui: pot totul în Hristos în dimineața aceasta. Mă apropiu de sora pe care am gândit în dreptul ei ceva rău, mă apropiu de fratele care l-am judecat, că am vorbit ceva rău în dreptul lui și spun: ascultă-mă, te-am judecat în inima mea, în gândul meu și vreau să spun ceva. Sau mai mult, probabil ai vorbit de rău, apropie-te în dimineața aceasta și rezolvă-ți situația și apropie-te de Domnul. Sărbătoarea aceasta binecuvântată, unde Ioan vine și spune: dacă cineva nu mănâncă din pâinea aceasta și nu bea din paharul acesta, n-are viață cu mine însuși. Cine mănâncă și bea, are viață cu mine. Și dacă vrei să ai viață cu Domnul Iisus Hristos, mănâncă și apropie-te.
apropie-te de trupul Domnului Iisus Hristos. Și cea de-a treia categorie de oameni este aceea celor mântuiți a lui Dumnezeu, la care din toată inima, copii dragi, cei care suntem aici, biserică dragă, tineri dragi, toți împreună, îmi doresc din toată inima, ca și dumneavoastră, să nu aveți călcări greșite, să nu aveți drumuri greșite plecând de aici, din locul acesta, și Dumnezeu să vă țină în mâna Lui și să ne ține pe toți în mâna Lui, mărit să fie Domnul. De aceea, rămân la aceste cuvinte, zicând ca Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să vă întărească și El să ne ajute pe toți împreună să-L slujim. Și dacă nu ne mai vedea pe pământul acesta, în ziua Maranatei, când va veni Domnul, să te cheme și pe tine și să mă cheme și pe mine și să fiu în împărăția lui Dumnezeu. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze.